Salutare toată lumea, să mergem și la un episod de lumea mea. Dar în episodul ăsta o să facem ceva, să dăm încet. Așa. În episodul ăsta o să facem, scuzați-mă, acolo, acolo o să facem ceva. Și da, hai să ne luăm lemn de asta. Și asta să văd câte lemn am cam văzut acolo, mă duc să omor oaie. Du-te oaie că o să mă face zi sau o să fac. Uite oa aia, șip. Da, să mai ceva, un graj sau ceva, o magazin cu multe chesturi, știți? Sau ceva în jos aici în casă. Bun, ceturile astea am pus ceva, cred că am intrat pe lumea asta, nu mai știu ce am făcut. Așa, carne de geabulie. Așa, topor, haide să construim, bun, topor. Haide să construim. S-a făcut un mic, dar nu e problemă. Îmi aduc aminte în primul video de mea, când nu vorbeam, că eram în casă, părinții erau și în primul episod. Da, al doilea. Da, ce se întâmplă cu seria Doi copii săraci sau Copiii săraci, nu știu nici cum se cheamă. Da, deci seria încă nu s-a anulat. Eu uitasem de ea și mi-am adus aminte ieri de ea și am zis, bă, să o las așa sau să nu mai continui sau să continui. Stați bine pe mine, am zis să continui. Și am găsit o mapă perfectă, dar nu trebuie pe cineva. Și oh my god, e prea lung. Deci stai să nu mă pot. Trebuie să găsesc pe cineva. 7 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. De aici. Și da. Am găsit o mapă perfectă pe tema asta. Și da. Au să fie. Hai că nu, gata. Hai că n-am găsit, scuzați-mă, era poate să încep o serie 2 copii bogați sau un copil amărât, adică nu amărât, un copil fără părinți sau... Îmi trebuie pe cineva, dar nu știu pe cine. Deci dacă mi se duce tot lemnul ăsta, am făcut o vază. Hai că n-am făcut-o, sau nu știu, cred, nu știu. Nu mai avem nici copac. Lemn, wood, lemn. Ok. Deci da.
mi-a mâncat căcat din gură și mai trebuie să caut. De ce nu? Și oh my god, ce lag aveam. Haide, man. Dar ce să vezi pe aia să-ți continue repetă? Uite! Oh my god, ce lag îmi dă pe aia asta. Lagul mătii de ploaia. Mătii de pot de tot. Ok. Așa. Deci seria Minecraft Multiplayer nu o să se șteargă sau o să se întrerupă sau o să nu să mai postăm. Odată la 2 săptămâni sau una o să postăm. Și da, unii prieteni zic că Alin, lasă de YouTube, că YouTube nu e pentru tine, să râde mine, nu-i bag în seama, eu continui. Ok, mergem să ploaia mătii. Deci dacă vă întrebați de ce nu dorm, nu acum am Minecraft, m-am pat. Deci m-am pat, nu găsesc coi, nu mai... Vedeți? Nici un pic de casă nu se vedea. Nu se vedea, nu că nu se vede. Ce construcție aici, mă rog. Mai avem deci. Să continuăm. Așa. Și vorbim, hai să vorbim despre ceva, să mă gândesc de ce vorbim. Deci, uneori, când vreau să filmez, mi se intervine ceva sau, cum să zic eu, nu știu despre ce să vorbim. Să mă gândesc. Deci, mie nu-mi place să stau la bloc. Am auzit de la YouTuber că, uite, adineaura să începe să... mai trebuie. Oh my god, ce lag, adineaura să mă uit eu la Max. Adineaura să mă uit eu la Max. Doamne, ce am? Înainte să încep video-ul ăsta, m-am uitat la Max, Skyward, 143. Adică vorbea el că o să... Bă, ce am, frate? Bă, nu știu, bă. Bă, lagul măst. Asta eu luat. Zicea că era o seară, într-o seară târziu, pe PC și a zbierat odată. Haide, bă, dita mai lăguitor, dita mai lagul. Mă, să mor eu. Mai bine. Și zicea el că a zbierat odată, era târziu. Și vine vecinii lui la ușă și... Adică nu a dat muzica la maxim sau ceva de genul, că asta. Adică la bloc nu poți să faci nimic, stai închis într-o cutie. Acum numărul de alții care stau la bloc, da? Ne spargem cu mâna.
E că la bloc, dacă țipi o dată sau de 2 ori, vine la o școală, de ce țipă? Dar acasă poți să țipi un an. Hai, nici chiar un an, da. Nici chiar un an, da. Că n-am mai intrat de mult pe asta și îmi dă dita mai lagul. Și da, după ce se termină o să închei episodul. De ce nu? Eu acum voi vă întreba de ce nu postez mai mult de 15 minute. Deci să vedeți pauza. Am filmat un episod de 20 de minute, cam așa. Și îl postez eu pe YouTube. După ce se încarcă, zice că videoclipul trebuie să fie mai scurt, adică de 15 minute. Știți? Și de asta nu fac eu videoclipuri lungi. Opa. Adică eu nu o să-mi las niciodată adresa în descriere. M-am uitat la Elie și am văzut că i-a furat Xbox-ul, s-a furat 2 iPhone-uri care trebuia să dea la câștigătorii la concursul ăla care l-a făcut el, i-a furat cablul de la televizor, mai numără de el, dar what the fuck? Deci o spun geamuri, dar nu acum, în episodul viitor. Ne punem aici așa de... Hai mă, pune-te, Doamne. Da, și... Cam că episodul ăsta, eu am fost Alin. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe dacă n-ați făcut-o, să împrăștiați asta pe Facebook. Pa!